Recent am avut un pacient care a venit la clinică cu o cerință specială. Dorea un regim alimentar care să nu presupună mestecarea alimentelor. Dacă îți imaginezi că aceasta este ultima găselniță în materie de nutriție, e bine, te înșeli. Există situații în care pacienții nu trebuie sau nu pot să mestece alimentele și atunci trebuie găsită o soluție practică pentru a se hrăni corect, ținând cont de această limitare. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. Dieta cu alimente moi sau dieta fără mestecat este o dietă în care o persoană trebuie să mănânce numai alimente moi și care necesită o mestecare minimă, evitând toate alimentele care nu corespund acestor cerințe. Dar cui se recomandă o astfel de dietă? Principalii beneficiari sunt persoanele în vârstă, dar ei nu sunt singurii care ar putea să aibă nevoie să găsească alimente nutritive pe care să le mănânce fără a amesteca. Iată în continuare alte situații în care se recomandă consumul de alimente moi. Spre exemplu, la persoanele cu probleme de înghițire, numită și disfagie, din cauza unor deficiențe mecanice sau neurologice. Un alt motiv pentru care pot fi recomandate alimentele moi sunt durerile la nivelul cavității bucale și cele dentare. Dinții lipsă. Aproximativ 50% dintre adulții în vârstă nu au o parte, dacă nu chiar toți dinții naturali. Fără dinți poate fi foarte dificil să mesteci alimente tari sau lipicioase. Chirurgia orală. Așa cum a fost și cazul pacientului meu, majoritatea pacienților care urmează să treacă printr-o intervenție chirurgicală orală sau dentară sunt instruiți să urmeze o dietă cu alimente moi o perioadă de timp după operație. Acest lucru se datorează nu numai faptului că alimentele mai tari pot provoca durere, ci și pentru că pot interfera cu procesul de vindecare. Multor pacienți cu cancer li se pot recomanda alimente moi din cauza efectelor secundare ale tratamentelor oncologice. În mod particular, cancerele de la nivelul capului și gâtului pot provoca probleme cu mestecatul și înghițirea. În plus, pacienții pot suferi de greață, pierderea puftei de mâncare, iar mâncatul poate fi o adevărată provocare. Incapacitatea de a mesteca poate fi un inconvenient serios și poate duce și la unele probleme de sănătate. Cei care urmează o astfel de dietă sunt mai expuși riscului de pierdere în greutate, neintenționată, din câteva motive. Prima este că durerea îi poate împiedica să mănânce suficient și echilibrat. În al doilea rând, lipsa de varietate determină instalarea monotoniei și plictiselii, ceea ce reduce pofta de mâncare. În cele din urmă, persoanelor care le s-a prescris o dietă cu alimente moi pot face deja parte dintr-un grup mai expus riscului de pierdere în greutate neintenționat, în special dacă sunt în vârstă. Poate exista riscul unui aport insuficient de proteine. Atunci când o persoană are dificultăți de mestecat, se întâmplă să evite carnea, nucile, semințele și alte alimente bogate în proteine care sunt mai greu de mestecat. O cantitate redusă de proteine pe termen lung poate conduce la malnutriție proteică. Spre finalul clipului îți voi spune ce alimente bogate în proteine poți să folosești. Deficiențele de micronutrienți, adică vitamine și minerale, sunt frecvente la persoanele cu dificultăți de masticație din cauza cantităților mai mici de alimente consumate, precum și a lipsei de varietate. La populația vârstnică, cele mai frecvente deficiențe sunt cele de calciu, vitamina D, potasiu, fibre și vitamina B12. Este important să fim conștienți de faptul că dificultatea de a amesteca poate limita cantitatea de alimente și varietatea de nutrienți din dieta unei persoane. În continuare, iată ce trebuie făcut pentru a adopta fără riscuri o dietă cu alimente moi. Crește cantitatea de apă din alimente. Adesea, mâncarea poate fi dificil de mâncat și de înghițit din cauza faptului că este uscată. Pentru a depăși acest impediment, trebuie adăugată apă la alimentele uscate pentru a le face mai ușor de mâncat fără a le mesteca. În acest sens, se pot adăuga sosuri pentru preparatele sărate, lapte sau smântână la prăjituri și deserturi, precum și unt și uleiuri la produsele de panificație. Divizează hrana în bucățele mai mici. În cazul unei diete fără mestecat, înnecarea cu alimente reprezintă un pericol serios, de aceea trebuie luate înghițituri mici din alimente și băuturi. Mănâncă mai lent pentru a evita sufocarea și concentrează-te pe actul alimentar. Adaugă alimente cu conținut ridicat de calorii. Mulți dintre cei care au nevoie să mănânce alimente fără a amesteca
pot avea dificultăți în a mânca suficient din punct de vedere energetic. Acest lucru poate fi rezolvat cu ajutorul unor alimente mai consistente, despre care voi vorbi mai târziu. Planifică mesele în avans. Pregătirea meselor poate fi o modalitate excelentă de a aduce mai multă varietate. Planificând din timp mesele, reduci stresul și te poți bucura de fiecare masă. Ia mese mici și frecvente. Dacă mâncatul este obositor sau dureros, împarte mâncarea zilnică în mese mai mici și mai frecvente. Acest lucru funcționează și pentru cei care nu au poftă de mâncare. În continuare, iată câteva idei de preparate și alimente pe care le poți mânca fără să mesteci. Ciorbe și supe. Supele pe bază de bulion sau cele pasate sunt unele dintre cele mai bune preparate pe care le poți mânca fără să mesteci și care pot constitui o masă completă. În funcție de toleranța fiecăruia, se pot adăuga și ingrediente moi, cum ar fi puiul mărunțit și legumele din conservă. Pentru a obține o supă pasată sau un piure, poți pune orice supă la blender. Produse lactate moi. Iaurtul, brânza de vaci și alte brânzeturi moi, cum ar fi cașul moale, pot fi consumate fără a fi nevoie de mestecare. Aceste produse conțin mult calciu, care este unul dintre nutrienții cheie de care trebuie să ții cont. Dacă nu consumi produse lactate, caută alternative vegetale, cum ar fi iaurtul pe bază de soia sau de nucă de cocos. Cereale bine gătite. Deși pot să pară inadecvate în această situație, totuși, dacă sunt gătite mai mult timp, cerealele pot fi bune pentru majoritatea persoanelor care urmează o dietă cu alimente moi. În acest sens, se pot consuma fulgi de ovăz bine fierți, paste făinoase din diverse surse, orez și mămăligă. Piure de cartofi. Este o idee bună, fiind ușor de preparat și bine acceptat. Pentru un plus de calorii poți adăuga lapte integral, smântână sau unt. Și alte legume pot fi pasate, cum ar fi dovleacul sau morcovii. Smoothie-uri. Există o mulțime de rețete de smoothie-uri, totul ține de imaginație și preferințele personale. Pe lângă cele clasice din fructe, încearcă să amesteci legume pentru a obține mai mulți nutrienți. Ouăle umletă reprezintă un mic dejun grozav pentru cei care au dificultăți de mestecat, deoarece acestea conțin o mulțime de proteine. Dacă ai nevoie de mai multe calorii, adaugă brânză mărunțită în timpul gătitului și unt suplimentar în tigaie. Alte tipuri de ouă, cum ar fi ouăle poșate sau ouăle fierte, pot fi de asemenea adecvate pentru cei care le pot tolera. Sosuri. Acestea sunt excelente pentru cei care urmează o dietă cu alimente moi, pentru că fac mâncarea mai atractivă. Tot în această categorie intră și alte preparate, cum ar fi hummus sau guacamole. Peștele este o alegere excelentă ca sursă de proteine pentru cei care urmează o dietă cu alimente moi. Spre deosebire de alte tipuri de carne, fileul din majoritatea peștelor este foarte fraged în mod natural. Nu trebuie gătit prin prăjire, deoarece poate deveni crocant și asigură-te că oasele și pielea sunt îndepărtate înainte de servire. Băuturi cu conținut ridicat de calorii. Acestea sunt alegeri excelente pentru că nu necesită absolut nicio mestecare și sunt extrem de benefice pentru cei care nu au poftă de mâncare. Pe lângă smoothie-uri și shake-uri bogate în calorii, laptele îmbogățit, adică lapte amestecat cu lapte praf, poate fi o opțiune bună. Conservele de fructe și legume. Fructele și legumele conservate sunt adesea o alegere ideală pentru cei care au dificultăți de mestecat, deoarece sunt de obicei mai moi decât cele proaspete. Există o mare varietate din care poți alege, dar fii atent la faptul că nu toate fructele și legumele conservate sunt potrivite. Conservele de piersici, pere și morcovi sunt câteva exemple de conserve de fructe și legume moi. Dacă este necesar, acestea pot fi tăiate în bucăți mai mici sau pasate cu o furculiță înainte de a fi consumate. Pâinea ar trebui să fie bună pentru cei care urmează o dietă cu alimente moi, atâta timp cât este suficient de moale și umedă. Alege o pâine albă, moale, fără coajă. Adăugarea de sos, ulei sau unt poate fi de ajutor atât ca gust cât și pentru creșterea valorii energetice. Fasolea și lintea sunt suficient de moi, evident după fierbere. În plus, sunt o sursă excelentă de proteine și sunt potrivite pentru vegetariani și vegani. Creme și unturi de nuci și semințe. Untul de arahide cremos și alte tipuri de unt de nuci sunt ideale pentru cei care au dificultăți de mestecat. Unturile de nuci sunt de asemenea minunate pentru a adăuga un plus de calorii și proteine în dietă. Sosurile și condimentele sunt sigure pentru cei care urmează o dietă cu alimente moi și pot face și alte alimente mai sigure, oferind un plus de umiditate. În plus, acestea dau un gust mai bun alimentelor, oferind în același timp mai multe calorii, ceea ce este deosebit de bine pentru cei care riscă să piardă în greutate în mod neintenționat.
Opțiuni excelente sunt sosurile, untul, smântâna, maioneza, ketchupul și muștarul. Și bineînțeles, preferatele tuturor, deserturile. Chiar dacă e nevoie de o dietă cu alimente moi, asta nu înseamnă că trebuie să renunți la bunătățile dulci. Doar ai grijă la selecție. Înghețatele, cremele, budincile, prăjiturile foarte moi sunt alegeri excelente. Ai grijă la alimentele tari sau lipicioase care pot fi adăugate la unele deserturi, cum ar fi nucile sau bomboanele. La final să vorbim pe scurt și despre alimentele de evitat. În general, alimentele uscate necesită mai mult timp de mestecare și de procesare în gură pentru a deveni suficient de umede pentru ca persoana să le poată înghiți. Adaugă un plus de sos sau de apă la alimentele uscate pentru a le face mai adecvate. Alimentele crocante nu pot fi înghițite fără a prezenta un risc grav de sufocare. În plus, alimentele crocante pot înrăutăți durerea orală sau dentară. Gătitul și descompunerea alimentelor în bucăți mici le poate face adesea mai acceptabile. La fel ca și alimentele crocante, alimentele cu consistență crescută care sunt înghițite fără a fi mestecate reprezintă un pericol de sufocare. Aceste alimente fie trebuie gătite mai mult timp pentru a le face mai fragede, fie trebuie evitate. Sper că aceste informații v-au fost de folos. Multă sănătate și nu uitați să vă abonați la canalul Dr. Damian.